țeapa anului. Am venit să alerg la 4 grade și am alergat o tură la -1. Salutare de la cea mai rece tură de alergare de pe anul ăsta. Este ora 21:30. Sunt 4 grade afară, dar vântul se simte mai rece, cred că undeva la -1. Mi-am făcut curaj un pic să ies afară, trebuie să recunosc. Dar urmează niște zile cu sarmale și cu nebunii, așa că aveam nevoie să mă țin de plan și să-mi fac antrenamentele pe săptămâna asta. Am geaca pe mine pentru că e destul de frig până fac încălzirea. Am o bluză termică destul de bună care mă ține uscat. După ce o să mă încălzesc, o să-mi las geaca asta groasă și o să-mi iau o bluză de training prin care nu trece vântul, teoretic. Restul echipamentului rămâne la fel. Fezmănul și ochelari, că nu-mi place să-mi bată vântul în ochi. Niște pantaloni de alergare pe timp de iarnă. Mai dau o tură un pic de încălzire, apoi îmi fac și încălzirea statică și îi dau drumul la alergat, că nu vreau să pierd prea mult timp și așa e târziu. Cert e că am parcul doar pentru mine, nu mai e nici n-ai doar eu. You wanna move? Încălzirea Dan. Am lăsat geaca groasă și motul pe asta care ține doar pe vânt, pentru că dacă o să alerg cu aia groasă, o să transpir foarte tare. Ok? Gata. Și am plecat. Cam asta se întâmplă când alergi cu ochelari și cu mască. Nu mai văd nimic. Nici nu știu dacă m-am filmat bine. Țeapa anului. Am venit pentru o tură la 4 grade și am alergat o tură la -1. Cea mai rece tură de anul ăsta. Am făcut-o.